Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, Maica milei și a blândeții, vin cu inima strânsă la tine și mă așez sub acoperământul tău. Tu, care nu ai părăsit niciodată pe cei ce te-au chemat cu credință, ascultă astăzi și suspinul meu. Ștergem lacrimile, Maică Sfântă, și acoperă-mă de tot răul ce mă înconjoară. Când sufletul meu nu mai are cuvinte, fii tu rugăciunea mea înaintea Fiului tău. Când inima mea tremură, fii tu liniștea mea. Mângâie-mă cu Duhul tău cel curat, întărește-mă cu nădejde și ține-mă strâns la pieptul tău de mamă până ce trece furtuna. Maică prea bună, ajută-mă să nu uit că nu sunt singur, că tu veghezi, că tu rostești numele meu, chiar și când eu nu mai pot să strig. Sub acoperământul tău mă adăpostesc și acolo îmi găsesc pacea.